Cum să-ți dau în exclusivitate casa când pe mine mă sună 3-4 agenți pe zi, sigur vând singur? Hai să spun ceva sincer. Apelurile de la agenți nu înseamnă automat cumpărători reali. De cele mai multe ori sunt doar propuneri de colaborare cu aceștia, ceea ce e foarte ok să alegi un profesionist să te ajute să vinzi bine. Însă apelul în care agenții cer să-ți folosească pozele, să facă acele anunțuri cârlig puse doar să genereze vizite ca la muzeu, poate se nimerește un cumpărător, te va face să pierzi timp și bani. Fără să cunoască proprietatea, fără strategie, fără prezentare corectă, fără verificări, e foarte puțin probabil să vinzi bine. Apoi trebuie să te protejezi de turiști imobiliari, oameni care vin doar să se uite, nu să cumpere. Tu pierzi timp, însă oportunitatea reală trece pe lângă tine. Și încă ceva foarte important, oferta maximă nu se obține la noroc. Când proprietatea ta apare listată de 5 agenți cu informații diferite, cu preț diferit, cu detalii ascunse, asta nu inspiră încredere. Asta incită la speculă, iar cumpărătorul serios se retrage sau te evită. În modul de lucru, în reprezentare exclusivă, ai strategie, control, calitate, vizibilitate corectă și protecție. Și cel mai important, obții prețul maxim din piață și nu doar o vânzare. Sunt Livia Pârvulescu, agent imobiliar și sunt aici să te ajut să nu pierzi timp și nici bani. Lasă-mi un mesaj și îți arăt exact cum poți să vinzi proprietatea în cele mai bune condiții și nu la noroc.